Vrei să investești în automatizare? Fără un mediu controlat de testare, riști blocaje, erori și costuri neprevăzute. Tocmai pentru aceste situații, am creat serviciul Higia de simulare și automatizare la scară de laborator. Lucrăm cu un robot colaborativ, un braț robotic versatil, capabil să reproducă mișcările unui operator uman, dar cu mai multă precizie, viteză și consistență. Împreună cu specialiștii noștri, poți testa procese reale de asamblare, șlefuire, tăiere cu laser, ambalare și multe altele. Totul adaptat exact nevoilor tale. Poți observa în detaliu cum funcționează fluxul tău, unde apar întârzieri și ce ajustări sunt necesare pentru eficientizare. Iar la final, primești o propunere clară privind modul în care tehnologia poate fi integrată în procesele tale. Vrei să iei decizii sigure și să reduci costurile? Alătură-te comunității noastre prin Hub-ul de inovare digitală.